Sărbătoare mare în satul Hâșdieni din raionul Glodeni. Duminică sătenii au sărbătorit hramul. Locuitorii din Hâșdieni au început sărbătoarea dimineața la biserică, iar după amiază s-au adunat în centrul satului. Artiștii locali au invitat oamenii din sat la horă, deoarece oamenii mai țin minte horele de altă dată. Să retrăiți la mulți ani, să aveți parte de o sănătate îndeosebi, mai mare decât ar trebui să fie. Am eu un cuvânt al meu specific și le zic la toți, multă, multă, multă sănătate să nu încapă în piele și să mai dați și la alții. Vreau să vă doresc în această zi și pe parcursul întregului an de activitate mult belșug, prosperitate în fiecare familie, pace în inimile dumneavoastră și în sufletele dumneavoastră în fiecare casă. Să aveți parte de realizări frumoase atât în domeniul de activitate cât și în viața personală. Ne bucurăm că ne-ați primit atât de bine, ne bucurăm să fim astăzi într-o zi de sărbătoare în mijlocul dumneavoastră, aici, la dumneavoastră, în Republica Moldova. Îi mulțumesc domnului primar încă o dată pentru că noi suntem aici datorită dânsului și sperăm ca împreună să putem să facem lucruri minunate pentru oameni și pentru comunități. Bunul Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți, vă dorim să aveți sărbători fericite, să aveți o comună așa cum vă doriți. Vă rog, fiți alături de cei ce vă conduc, pentru că în Biblie scrie, rugați-vă pentru conducătorii voștri. Ansamblurile locale și artiștii autohtoni au încins atmosfera, iar oamenii s-au prins în hore, iar iubitorii de artă au admirat o expoziție cu obiecte confecționate manual. În scenă au fost invitate cuplurile care în acest an au marcat 50 de ani de căsătorie. Autoritățile au venit cu felicitări și cadouri pentru ei. Stimați omagiați, vă felicităm călduros cu această frumoasă sărbătoare din viața dumneavoastră și vă zicem să aveți mulți ani înainte, fericiți, dar plini de sănătate, să deie Domnul, că sănătatea, cum spunem noi toți, e mai scumpă decât toate. Bucurie mare de la copilași, de la nepoți și să vă aibă Dumnezeu în paza Lui. La mai mulți și la mai mari în fiecare familie. Sătenii s-au distrat până seara târziu pe melodiile mai multor artiști îndrăgiți. Localnicii spun că sunt mândri de satul lor și își doresc ca acesta să prospere. Cu atâta jale, o vioară își plânge, viața ei.